Mimi, ce are, măi, telefonul ăsta? Good night. Hai, mă, frate, de ce aici am te putolegi? Mănânci ca un porc. Păi dacă mi-e foame, ce vrei să fac? Stăm aici de 5 ore. Hai, mă, dă și mie, că numai frunze mâncăm acasă. Frunze ca frunze, dacă îmi ți-e foame, le mănânci. Hai, putuleți-vă că vine milițianul. Mă, de ce miroase aici frică? Nu e frică, e deodorant ieftin. Stați liniștiți, intrăm, vorbim și adevărul este la iveală. Sau rămânem toți exmatriculați. Eu am răbdare că am stat și la cozi mai rele. Hai, cine intră primul? Hai că intru eu. Ai grijă să nu spui de faza cu Creta. Spune, ce știi despre Adam? Adam nu deranjează orele, doar nu înțelege de ce sunt atât de lungi. Avem dovezi că vorbește neîntrebat. Vorbește că nu înțelege. Dacă asta e greșit, asta ar însemna că toți ar trebui să tacă și să nu mai învățăm nimic. Deci îl consider vinovat? Îl consider curios. Următorul. Bună ziua. Sau seară, că e cam seară. Ia zi, Adam face gălăgie? Doamnă, el nu face gălăgie, dar se mai aude câte un pix, câte un scaun, câte un Adam. Deci recunoști? Da, doamnă, recunosc, Adam e un copil, dar dacă ar sta nemișcat, n-ar mai fi un copil, ar fi o statuie. Da, notat. Următorul. Bună seara! Adam întrerupe ora? Doamnă, dacă Adam n-ar întreba nimic, are și din școală la fel de confuz cum a intrat. Și asta e o scuză? E un motiv să-l țineți în bancă, nu afară. Bine. Următorul. Bună ziua! Adam mănâncă în oră. Pentru că are sandwich de acasă și prefer să mănânce un sandwich decât pe exmatriculare. Susțineți că nu e lipsă de respect? Susțin că e copil și copiii mai greșesc și copiii mai și învață. Bine. Următorul. Să rămână! Știți că Adam scrie lucruri ciudate pe tablă? Doamnă, pe vremea mea scriam urât și tot am ajuns om. Deci îl apărați? Îl apăr ca să termine școala, nu să înceapă viața cu un a fost exmatriculat. Bine, următorul. Bună ziua! Aveți ceva de adăugat? Doamnă, copilul n-a făcut nimic, doar a întrebat, a greșit și a râs. Bine, cam atât. Puteți să vă duceți în sala de așteptare și revin eu cu verdictul final. Gata, am decis. De data aceasta, Adam nu este exmatriculat. Serios? Se întoarce la clasă doar cu un avertisment. Victorie! English pe la colțul gurii! Dreptatea a vorbit. Mulțumim! Vezi, curiozitatea câștigă. E, asta e experiență de povesti nepoților. Și de mâine, Adam, la ore. Poți să rămâni exmatriculat? Eu am răbdare că am stat și la cozi mai rele. Hai, cine intră? Ai grijă să nu spui cu faza cu... Doamnă, eu recunosc că Adam e copil, dar dacă ar sta nemișcat, ar fi o statuie, nu e în el. Finala! Doamnă, dacă Adam n-ar întreba nimic, are ieșit din... Pentru că are pachet de acasă. Nu, că nu era așa, nu e bine. Îl apăr ca să termin, nu era. Copilul n-a făcut nimic rău. A greșit, a scris, a greșit, a râs, nu? Dar, mama, copilul n-a făcut nimic rău, dar... De ce ai zis, dar, mama? Hai să mai mult odată ce trebuie să zic.